Salutare, bun, numele meu este Ocupt. Avem și facem un videoclip pe Minecraft. Așa lansate, că am văzut că m-am jucat acum 5 minute. Nu mult. Cum să intru, m-am plictisit. Fac. Trebuie să aștept. Suntem pe aplicația Pigment. Dacă vreți să-l descărcați, scrieți Minecraft și îl găsiți. Are formă unui pic, un târnăcop. Îl descărcați și când intrați, vă dați viață infinită, să zburați, cât vreți, și înșantate și săbi, armură, astea înșantate de level 100 și dai una lui zombie himor sau cu arcul dacă îi dai una că îl trimiți îl trimiți mult, îl trimiți vreo 3 metri, îl trimiți mult de tot. Aici eu cred că intrăm pe lumea de End, că știu că aici cum am făcut-o eu. Aici mi-am făcut eu. Mi-a câteva zile, eu cu verișorul meu, Alex, am reușit să facem asta. El a venit cu ideea asta mai bună. El a venit cu ideea să facem chestia asta, afară mea. Uite, aici îmi dau prima de zbor, a doua de viață infinită și a doua când mor, când astea, vreau să mor, astea în cadă level 2000. Uite, aici îmi dau pe survival, creativ, aici mi-am tot ce trebuie și uite aici, dați pe ăsta și vă dă de level 100, dați aici, pac, aici, pac. Uite, vă luați ăsta, mi-am dat arc, îmi iau armură, mă pun pe mine, am deja armură, dar nu de level 100. Cât e asta? Să-mi iau săgeți. Mi-a dat o grămadă de zile să fac asta, eu cu verișorul meu. Multe zile mi-a luat. Eu am pus pe dragon, flăcări, i-am pus lavă, am pus lavă. Da, o scot. Lavă o scot. Acum iau violetă. Violetă. Hai să-mi fac una. Să vedem mai de aici. 3, 5.
crafting table. 1. Trebuie să se ducă deja de pe altă telefonul meu. Da, al vărul meu. Știe să facă, știe. Să facă lumina asta. 2, 8, 5, 4 zile. Ne rog grămadă de timp. Au, l-am tâmpit up. Trei de foc. Săgeți de foc. Încetăm jos. Mă crezi că se duce prin foc astea. Prin foc. Să nu te pe lângă. Nu m-a pădărit puta mai lungă. Uitați aici, astea care îmi ducă sus. Nu știu cum mai. A, da, uitați să vă mai arăt ceva. Uite, dacă vreți să nu mai facă noapte, dați aici. Dacă vreți să plouă... Aici, ca să nu mai plouă. Nu-mi place plouă așa. Lasă-mi fac... Toată lava asta. Două din centru. Trebuie să dorm neapărat în apă.
Mă stă să văd negru în apă. Îmi dau poțiune! Jum. Cred că mi-a venit o idee. Nu știu. Priviți aici. Bloc. Ce pot să le am? Priviți aici. M-am încălzat în blocul. Aia. Ta-dam! Asta e, ding ding ding. Va pune cobor de gheață. Oh, da. Am distrus lava. Acum de la seama de cu. Goodbye.